Sfinte și Mare Arhanghele al lui Dumnezeu, Mihaile, care cel din tăi între îngeri stai dinaintea trei micelei negrăite, sprijinul și păzitorul neamului omenesc, care ai zdrobit în ceruri coștile tale capul prea trufașului diavol și rușinezi pururea pe pământ răutatea și viclenia lui, la tine alergăm cu credință și ne rugăm ție cu dragoste fi pavăza nestricată și coiftare Sfintei Bisericii și neamului nostru drept credincios, păzindu-ne cu spada ta purtătoare de fulgere de toți. și văzuți și nevăzuți nu ne lăsa pe noi, o, arhanghelea lui Dumnezeu, fără ajutorul și ocrotirea ta, pe cei ce lăudam astăzi Sfântul tău nume. Iată că deși mult gresiți suntem, nu voim să pierim în ruf de legile noastre, ci să ne întoarcem la Domnul, ca să ne călăuzească spre lucruri bune. Luminează mințile noastre cu lumina feței lui Dumnezeu, care strălucește totdeauna pe fruntea ta ca un fulger la arătare, ca să putem pricepe care este voia lui Dumnezeu, bună și desăvârșită, în ceea ce ne privește și să cunoaștem toate câte se cuvine nouă să le facem și câte să le trecem cu vederea și să le părăsim. O, Sfinte Arhanghele Gavril, desăvârșit lucrătorule, care cu numele și cu fapta mărturisești puterea celui preanalt, către puținătatea omenească a pleacă-te cu îngăduință, și veghează ne în ceasul rugăciun noastre și călăuzește-ne spre împlinirea a toată dreptatea cu mulțimea harurilor anume încredințate ție, că noi în puternicul tău ajutor cu te dăjdui și ascultătoarei tale slujiri următorii năzui ne face. Fi bucuria noastră și învrednicește-ne să fim bucuria ta, ca în rudomnul bucuriei duhovnicește să ne veselim. Rugăciunile noastre dule la Dumnezeu cu iuțimea ripilor tale și de vestirea ta mântuitoare nu ne lipsi pe noi, binevestitorule, ca pe unii ce ne dăjduim cu Duhului să biruim neputințele cele trupești și îngerilor asemănători să ne facem, ca dinpreună cu oștirile cerești și cu cetele drepților, spre împărăția luminii celei neînserate cătând din tot sufletul și cu tot cugetul nostru să aducem mulțămită, laudă și închinăciune Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, trăimea cea de o ființă și nedespărțită, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.